Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria Jamilei. Vom face astăzi împreună tort cu mascarpone și fructe și vă invit să rămâneți alături de noi pentru a vedea ingredientele și modul de preparare. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 500 de grame de mascarpone, o jumătate de litru de smântână pentru frișcă, 200 de grame de zahăr pudră, semințele de la o păstaie de vanilie, 400 de grame de căpșuni, 400 de grame de zmeură, 3-4 linguri de zahăr, 50 de ml de sirop de zmeură, 250 de ml de apă și, bineînțeles, un plat de tort. În primul rând vom face sosul de fructe și voi începe cu căpșunile, pe care le voi pune într-o cratiță. Eu am aici fructe congelate, dar puteți folosi și proaspete dacă sunt în sezon. Adaug și zmeura. Pasez fructele cu un mixer vertical. Am pus fructele pasate pe foc, peste ele voi adăuga zahărul, care se pune după gust. Amestecăm și lăsăm sosul să fiarbă până se va îngroșa puțin, aproximativ 10 minute. Sosul de fructe este gata, cam așa va arăta. S-a închis puțin la culoare. Îl voi lua de pe foc și îl voi pune într-o strecurătoare. Și cu ajutorul lingurii voi trece tot sosul prin sită, asta pentru a scăpa de toate semințele și pentru a obține un sos fin. După ce am strecurat sosul, îl voi lăsa să se răcească bine cât să ajungă la temperatura camerei. Cât timp se răcește sosul, vom tăia blatul de tort și voi începe cu partea superioară, adică voi tăia un capac pentru a nivela tortul. Voi tăia acum blatul în 3 secțiuni pentru a obține 3 felii. Am terminat de tăiat tortul în 3 bucăți, îl voi lăsa acum deoparte și ne vom ocupa de restul rețetei. Pentru a însiropa tortul, voi pune siropul de zmeură într-un bol. Puteți pune orice fel de sirop doriți sau chiar puteți folosi compot. Voi adăuga și apa. Amestec. Nu am pus chiar toată apa, am lăsat cam 50 de ml deoparte. Oricum îl gustați și îl faceți după gustul vostru. Și cu acest lichid vom însiropa tortul. Pentru cremă vom amesteca mascarpone cu zahărul pudră, mixăm încet. Mascarpone trebuie să fie foarte rece de la frigider, este foarte important. Voi mixa acum crema la maxim până când se va întări ca o frișcă. Când mascarpone este aproape gata, voi adăuga semințele de la păstaia de vanilie și voi mai mixa pentru câteva minute. Crema de mascarpone este gata. Cam așa trebuie să arate, trebuie să fie densă, după cum se observă nu cade din lingură sau din tel. Așa că o voi pune într-un bol și ne vom ocupa de frișcă. În același mixer voi pune și smântâna pentru frișcă, care este și ea foarte rece de la frigider. Este foarte important ca și smântâna pentru frișcă să fie foarte rece pentru a se bate cum trebuie. Pornesc mixerul la viteză medie și voi bate frișca până se va întări. Atenție, nu o batem prea mult pentru că se poate tăia și se va transforma în unt. Când smântâna a început să se întărească, voi mări puțin viteza și continui să o bat până se va întări bine, după cum v-am spus, având foarte mare grijă să nu se taie. Frișca este gata, cam așa va arăta. Este foarte bine bătută, dar nu vreau să o bat mai mult de atât, așa că o voi scoate din mixer pentru a o amesteca cu mascarpone. Voi pune din frișca bătută peste mascarpone, puțin cât de puțin.
Și voi începe să amestec ușor, cu mișcări largi și neapărat cu spatula, nu cu telul, pentru că nu vrem să se taie. Încorporăm foarte ușor cele două amestecuri pentru a obține o cremă delicioasă. Și ultima parte de frișcă. Și cam așa va arăta crema. Pentru a asambla tortul, am aici o secțiune de blat, peste care am pus inelul în care s-a copt blatul. Voi închide inelul, însiropez prima parte de blat cu siropul de zmeură. Îl însiropați după cum doriți, mai mult sau mai puțin. Apoi voi adăuga din sosul de fructe făcut mai devreme, care s-a îngroșat după cum se vede. Sosul trebuie neapărat să fie rece sau cel puțin la temperatura camerei. Îl întindem foarte bine peste blat. Am făcut acest tort la ziua soțului meu și a fost un deliciu, așa că am vrut să-l împărtășesc și cu voi. După ce am întins foarte bine sosul, pot să pun din cremă cam o treime. O întind foarte bine cu o spatulă sau chiar cu o lingură. Voi mai pune puțină cremă. După ce am nivelat foarte bine crema, voi pune cea de-a doua secțiune de blat. O presez puțin. O însiropez și pe ea. La fel ca pe prima. Nu pun foarte mult sirop. Voi, dacă vreți, puteți exclude siropul. Asta dacă nu vreți un tort însiropat, depinde de gustul vostru. După cum v-am spus, puteți folosi și compot sau chiar un amestec simplu de apă cu zahăr, pe care îl fierbeți la foc mic până când se dizolvă zahărul. Pun din nou sosul de fructe, dezmeură și căpșuni. Îl întind foarte bine. Și pun din nou un strat de cremă delicioasă. Pe care o voi întinde tot cu spatula. Am nivelat foarte bine și acest strat de cremă, așa că am ajuns la ultimul. Voi însiropa ultima parte de blat separat. Îl voi pune acum peste tort, cu partea unsă în jos, așa că îl ridic și îl pun cu atenție. Presez bine blatul. Apoi voi pune puțină cremă deasupra, nu foarte multă. O întindem cu spatula. Am întins foarte bine crema, iar acum voi lăsa tortul în frigider pentru câteva ore sau cel mai bine peste noapte, iar crema rămasă o voi păstra pentru decorul final. Tortul a stat în frigider peste noapte, iar acum îl putem scoate din formă și pentru asta mă ajut de o spatulă cu care voi desprinde ușor pereții. Deschidem apoi inelul, îl înlăturăm ușor și cu ajutorul cremei rămase vom îmbrăca pereții. Cam așa. După ce am îmbrăcat pereții tortului, voi face câteva rozete tot cu crema rămasă.
cu ajutorul poșului. Și cam așa va arăta tortul cu mascarpone. Am pus în mijloc câteva căpșuni și foarte puțină frișcă. Voi puteți decora după cum doriți, eu l-am lăsat mai simplu. Sper din suflet să vă placă și să vă ajute această rețetă. Am tăiat și o secțiune a tortului pentru a vedea cum arată și în interior. Straturile sunt foarte frumoase și vă asigur că este și foarte gustos. Ați văzut că nu este greu de făcut și nu vă rămâne decât să-l încercați. Am ajuns și la sfârșitul acestei rețete, așa că vă dorim poftă bună și vă așteptăm cu drag la rețeta următoare. La revedere!